conjurând cu privirea munții Japoniei. Poetul vorbește cu el însuși. Munții aceștia-s de cremene, frunțile lor înfruntară milioane de ani cu tremure, aspră tiară nepăsătoare ce sfâșie noi. Nimic nu e în stare să dea un alt fel de chip cremenii, stâncii, granitului să le prefacă în altceva. Muntele-i munte, cu tremurii poate schimba numai jețul închis în granița lui cu o putere aceeași într-una fără sfârșit. Privește și cheamă de nu crezi în toate acestea, de nu crezi în statornicia muntelui, cheamă odată cu glasul celei mai mari, al celei mai lungi dintre voi, cu trâmbița cea mai adâncă a voii, de nu crezi în ceea ce-ți spun, strigă odată să vezi, să încerci, strigă odată din toți plămânii ecourilor, cheamă odată cât poți de tare, din toate umbroasele goarne ale prăpăstiilor, strigă odată, hai, cheamă, să vezi dacă poți să trezești măcar pentru o clipă ciclopul, ciclopul de piatră al muntelui, încearcă, răcnește. Tăcere, căci strig. Hei, Fujiyama, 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 Fujiyama. Ecouri, ecouri, stâncile mi-napoiază nepăsătoare inelele vocii. Nelăgodit în lumină, muntele stă neclintit, sieș egal, pururi același, bătrân și totuși de-a pururea tânăr, cu pletele lui de zăpezi revărsate pe umeri, statornicia a pietrei, salut, așa vei rămâne de-a pururi, ca însă și încrederea în viața omului. Tu poți fi sfărmat, Fujiyama, dar nu prefăcut. Piatra rămâne-va piatră. Nu. Pot să prefac într-o vale orice munte. Pot să prefac un munte într-un nimic răsturnat, o piramidă a golului cu creștetul în jos, o colosală cupă de beznă. Din fluviile ce împart încete, tipsii adânci de umbră și răcoare, sau din cascadele sărind ca niște iezi din stâncă în stâncă, pot face la un semn splendori nebănuite. Încremenirea însăși, silex și oase, argintii schelete, sunt cel ce poate face să curgă pietrele, cel ce poate să preschimbe un munte într-un monstru de gelatină, meduză ce tremură pe o plajă muribundă. Cine ești tu? Cine e acel ce-mi vorbește cu glasul minciunii? Sunt cel ce sapă pâlnii în epiderma planetei, umplându-le cu un vin neprețuit din vițele albastre ale arterelor. Fosforescentul plantator sunt al codrilor stufoși de dinamită. Sunt fermierul artezienelor fântâni de țândări de orașe și de rubine în flăcări și de oase. Sunt plantatorul miraculos al palmierilor exploziilor. Nu e meridian de la banchize la ecuator pe care să nu pot să fac să crească penajele plantațiilor mele. Zămislitor sunt al unei alte lumi cu pâlnii fără fund și oameni mai puțini. Eu însumi sunt pâlnia ce suge polipul celei de-a 20-a voie a vremurilor noastre, prăpăstiile pline până la buze de noapte mâmbată. Urăsc tot ce e munte. Urăști lumina? Dacă vrei. Urăsc ce suie. Urăsc ceea ce încearcă să se înalțe. Strâng dinții când aud cum ciripind luminile în zori și fâlfâind din aripi crude încă se înalță și poleesc pereții verticali, oglindă sclipitoare țâșnind din fum și ceață, spre care milioanele de oameni privesc reînviate și își regăsesc surâsul. Surâsul lor cât îl urăsc de asemenea. E în el atâta nesăbuită încredere în lumină, atâta credință în ceea ce li se năzare că-i statornicie, în drumul lor ducând pe strâmta scară pe care eu neîncetat le-o rup și care totuși suie într-una. Urăsc surâsul care plutește chiar și pe fața muribundului, ce speră să mai trăiască dacă nu o zi, măcar un ceas.
Urăsc surusul vostru, căci și el se înalță cu aripile gata să-și ia zborul. Iată de ce arunc asupra voastră blestemul dezolării, blestemul îngrijorării neîncetate de care atâta sufăr. Asupra voastră semnul neliniștit al voi. Poetul vrea să mai spună ceva, însă renunță. Ochii îi sunt înlăcrimați, dar surâsul nu-l părăsește. Noroade de păsărele se avântă, sfârind din lacrimile sale, și poetul le privește, surzând, până undeva unde știe că el nu mai poate ajunge.